Bună, prieteni! Culisele pentru My Business, ediția 6, clientul 6, Tronex. Tronex.md este o companie care are câteva tipuri de servicii, metal laminat, deci metal de diferit tip, avem elemente forjate, avem materiale în care sunt cărămizi, ciment, material de construcție și servicii. Respectiv, clientul deseori Tronex este și persoana juridică, adică companii, prorab, și persoana fizică, anumite gospodari care cumpără produsul. Astfel, noi avem și B2B-ul și B2C-ul aici ca poziționare. Provocarea acestui proiect este transparența. Transparența nemijlocită a rezultatelor de marketing. Acum se fac anumite activități, se fac anumite postări, se fac anumite publicități. Însă, dacă să răspundem la întrebarea ce rezultat și cât costă și care e eficiența, pe general, feeling-ul este că parcă da, dar parcă nu. Dar nu există o claritate, o cale foarte clară a clientului. De aceea, primul lucru care noi îl facem, noi propunem și recomandăm integrarea unui sistem de CRM. CRM este un soft adițional care permite să integrezi mai multe surse, Facebook-ul, Instagram-ul, site-ul, formulare, IP telefonie și nemijlocit lead-ul, potențialul client când vă scrie, este dus în pâlnie pe etapele ofertare, vizită, măsurări, instalare și tu poți să vezi la care etapă și ce cantitate de lead-uri la tine există. Dacă ai închis lead-ul, la fel, pe surse se pare făcut diferite rapoarte. Al doilea moment care noi recomandăm, iarăși noi vorbim despre ecosistem. Pentru că proprietarii au și o direcție de dezvoltare a unui showroom mobilă la comandă, este proiectul Steelfero, și atunci trebuie de despărțit ecosistemele în interiorul aceleași proprietari, să spunem așa. Deci, crearea business managerului, crearea ecosistemului publicitar și analitic, integrarea CRM-ului și cel mai interesant și cel mai provocator, probabil, ce va fi în acest proiect, este ca să creăm conținut, pentru că fierul, materialul de construcție, asta nu este nici mâncare, nici frumusețe, nici infobusiness unde să dai foarte multe chestii, totuși este un domeniu mai spre B2B, mai complex ca conținut. De aceea, în ulterioara perioadă, noi o să începem crearea strategiei de comunicare, stories-urile, reels-urile, TikTok-urile și asta o să fie interesant. Asta o să fie o provocare și sunt sigur că dacă să facem o acțiune, care acum este una din priorități, angajare, structura departamentului va fi compusă din 3 oameni, și dacă să mergem spre angajarea unui content marketing manager, atunci e posibil de creat conținutul in-house. Va fi foarte greu să creăm conținutul dacă o să mergem pe strategia outsource. Indiferent, freelancer sau agenții. Outsource mergem pe publicitatea Google, publicitatea Facebook, tot ce ține de expertiza în profunzime. Iar creativul, video, stories, reels, trebuie făcut in-house. Deci acesta este planul pentru următoarele 2 luni de zile. Ecosistemul, CRM-ul, stabilizarea contentului și crearea strategiei, care este destul de specifică în contextul Tronex, și raportarea, transparența lead-ului de la prim contact până la cumpărare sau refuz. Acestea fiind spuse, noi ne ducem să lucrăm, cu voi ne vedem mâine, la o nouă ediție Culisele Mentor My Business, iar clientul nostru Tronex îi dorim succes. Of boy!